Priviți acest meseriaș care își schimbă roata cu cazma. Marele mecanic. Soldat universal. Asta e din legiunea străină. Nu se poate, doar așa ceva, să ai bătaie de joc. Băi, puiu! Da. Să-l vedem și pe meseriaș care... Întoarce-te cu fața, măi! Retardatule, uitați-l! Deci încă o dată vă prezentăm schimbarea roții cu hârlețul. Da, hai să mă apună te vezi tu pe internet. Ai grijă! A, nu se poate așa ceva. Dar Bill Gates îl permit. Nu se poate așa ceva. Da. O imagine mai amăgită a ceea ce înseamnă schimbarea roții cu hârlețul. Nu se poate, domnule, așa ceva. Și că în secolul 21 am intrat și în UE. Da, băi, dar e hârletele de firmă. E de firmă, da. Are. Da. Are și măciulie. Nu se poate. Bine că nu mâncare în prea costisitor. Ia uite aici. Ha? Bine că mâncare ca lumea. Nu mai puteau pleca de burtă. Fantastic. Ajunge, bă, că te-ai ridicat. Nu intrai la. Păi scoate-o măcar pe asta ca să poți să o bagi pe elaltă. Putem să stăpăm un groapă în jos. Și așa are ăsta hârlețul în mână. Nu ai mârlețe înăuntru. Ia uite. Băi, frate. Hai, că nu mai ai multe. Ai fătui hârlețul și morți mamilor. De-aia ți-ai luat telefon. Bă, ți-am scris de cele mai frumoase. Te dau fătu botul de... Băi, mă, nu jura că ne au. Ce? Las că face bip! Poate face bip și gata. Mai ai? A? Mai am vreo 5 minute, am șters 2 melodii, am 5 minute de filmare. Ia, îndreaptă și câte mine să mă urești pe mine. Servus! Aha. El zice, să duc la bere pe cap. Acum dă-o jos și pune o cărămiță și supra, că n-ajunge. Au, soarele meu. Câte secunde au trecut de la când ieșim de la boxe? De 5 minute. Tu ți-am spus eu că tu erai în urmă cu 3 curse. Bă, ajunge. Ăia terminau sezonul și tu nu terminai pe prima. N-ajunge. Nu. Acum trebuie să punem o cărămidă, caută o cărămidă. De la păi. Ce trebuie cărămidă, nu fuți una șchioapă. Se pui sub picior cărămida. Hai să mergem pe jos. Hai, te descurci de aici. Stai să pună roată. Lasă-le până în pui vei. Avem unde mers până acolo. La pod. Că nu intrăm toată în spate, nu. Roata ai încoborât-o? Nu. Cum nu? Ba, uite aici. Păi, ai pus pe pauză? Nu. Bă, nu filma tonul, mă. Ce să? Totul, nu? Așa, secvențele.